Bun... Bună ziua toată lumea, bine ați la un episod din Minecraft. Asta e doar episod, știu, că restul episoade n-am făcut. Și joc cu mobilele oameni. Și nu știu cum îl cheam pe omul ăla. Oh, ce scria? Trebuie să fac așa sneak, dar putem să mor. Asta e un update, nu, dacă cad jos, nu pot să mor. Remove this block if you finish the game. Asta? Bine. This one to stand outside. Uite asta de jos. Ok. Set to difficulty to easy. Dacă e pe hard. Peaceful, cine a dat peaceful? You have 2 minutes. There's a timer inside. Each lamp counts to 10 seconds, but the first one is 20 because the lamp at the bottom is disconnected. But in total, it's still 2 minutes. Oh, hey, I am Mega Blastoise. Asta e YouTuberul. Ce-ți vă și vedeți, eu nu pot să le dau pe link, nu știu cum. Nice to meet you. I'm telling you, even thought I am building my hands are real cold. But I know you can't do it. Do it! Actually, it's because the room is cold. LOLs. Once you press the lever, your game begins. I call it death when you fail. Maybe? What's empty? Go to the medium size. It's medium. Medium. What the heck is asta? Mobi. Nu-i mic, așa asta? V-am zis eu. Mă trebuie să fugim repede. Dar ce facem? Trebuie să mă duc repede pe acolo. Fugi! Fugi! Aoleu, asta a fost greu. Set spawn point. No! I only ask you to jump. How go down? Sneak and sneak. Now go down. Eram să mor din cauza ta. Nu știu ce asta. O să mergem să aia. Și la schimb la creator. Fuck. Dar acolo o să fiu mobi? Nu! De ce? Mob. Mori! De ce nu mori? Hai să-mi dai numărul în mâncare. Trebuie uităm. Dă-le. Cred că o să întreabă.
Nu știu mâncarea mea preferată. Look around. Hi, oh, coconut. Fine. You're ugly. You're stupid. Aleg asta. Captat. Ce fac eu? Eu omor oamenii. Ce fac? Să ce scriu? Am văzut eu, trebuie să aleg pe asta. Dar să unde duce? O să breaking blocks, ce am făcut? Nu trebuie să fie ceva. Prostele astea. Multe experimente. It's too. Chiar parcur? Asta e ușor! Dar cu un schelet nu e ușor. Shit. Trebuie să moară asta. Dar creatorul site-ul ăsta. Scuze creatorul, dar eu vreau să mor, mă nervează. Scuze pentru asta. Că mie nu-mi plac scheleți, dar... Uite, era aici ceva în spatele meu chiar. Uite asta. Era... Uite acolo. Gata. Nu curând dat să hit the button, then wait! Hit it again. Cred că o să... Cred că trebuie să fac parcurul. Dacă nu trebuie, degeaba l-am făcut. Încă un schelet, unde mai e? Mă nervează. What, cum am făcut asta? Cheats. E acolo asta hex. Skin mai face hex. What? Eu zice n-am... Deci voi aici, da. Că trebuie să ajung acolo de aici. Suntem chiar așa de prost? Oh! Să ne peste! Butonul e... Asta e complicat.
Așa-l... Fugi! Fugi! Nu muri! Nu muri! Ah. E sabia. Minci. Uite ce-a făcut la creator. Scuze, creator. Creator să nu lăsă. Acum când am intrat în casă, e bine, dar cu mai eu m-am dus în oraș și acum e bine. Picule. Da, că e bine. Walk up straight, find sand outside. Stai puțin. Nu spus tendență, nu numești toate. Ba da. Da? Ca să mori. Pleacă din această casă și să nu te mai întorci niciodată.